Construit în anul 1976, podul din Ilianda are o lungime totală de aproape 18 metri și o lățime de circa 9 metri. Expertiza tehnică a evidențiat existența numeroase deficiențe care puneau în pericol funcționalitatea și siguranța construcției. Trotuarul și parapetul pietonal scoase din uz, zone cu beton desprins, probleme la grinzile și pilonii de susținere. Podul a ajuns într-o stare deplorabilă pe fondul lipsei investițiilor în consolidarea și întreținerea lui, timp de mai bine de 4 decenii. Întrucât procesul de degradare se accelera, existând chiar riscul producerii de accidente, am decis să intervenim cu lucrări mai complexe pentru a pune construcția în siguranță. Cu sprijinul autorităților locale din Ilianda și în baza avizului emis de către serviciul rutier din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Selaj, lucrările la acest obiectiv vor fi abordate concomitent pe ambele benzi de circulație. În perioada de execuție, traficul va fi deviat pe o rută alternativă, un drum comunal din apropierea podului, astfel încât să nu fie afectată circulația rutieră și cea pietonală din localitate. Am convingerea că peste cel mult un an vom reda traficului rutier un pod sigur și modern, a explicat Dinuian Cuselăjanu, președintele Consiliului Județean Selaj. Investiția are valoare de 1,57 milioane de lei cu TVA inclus, finanțarea fiind asigurată din fonduri de la bugetul județului. Principalele intervenții ce urmează să fie executate vizează suprastructura, montarea de grinzi noi, parapet pietonal și de siguranță, refacerea trotuarelor și îmbrăcăminții rutiere, semnalizarea rutieră, la infrastructură, montarea de dispozitive antiseismice, refacerea zonelor de beton degradat și a drenurilor, iar la albia râului, îndepărtarea vegetației, curățarea și reprofilarea albiei, amenajarea taluzurilor, la care se adaugă lucrările hidrotehnice, precum regularizarea albiei pe o lungime de 50 de metri în amonte și aval și amenajarea pragului de fund.